la job, la locul de muncă. Păi da, mă scuzați, fraților, asta e viața. Trebuie să te distrezi, trebuie să trăiești clipa, momentul de față. Nu amâna pe mâine. Păi da, dacă îți merge bine, trăiește-ți clipa pe moment. Păi da, mă scuzați, bai marca Samin Robi, zis Jesus Christ de România, motherfucker justiți. Trăiește-ți clipa de față, fraților. Nu amânați pe mâine. Mă scuzați. Păi da. Ce zace? Trăim clipa și la locul tău de muncă, trăiește-ți clipa, momentul. Dacă simți că îți merge bine, ești sănătos, ai papa la stomac, dansează. Dacă nu este papa, n-ai cum să îți consumi energia în pulea. Da, mă scuzați, îmi permis să-mi consum energia pentru că ea. Mănânc, savurez, ciochi. Da. Păi da, mă scuzați. Cam asta face Samin Robi la locul său de muncă. Nu la ciordeles, nu este voie. Muncesc. Facem arme pentru extraterestri, arme. Facem arme, ca să știți, poliția română, arme facem. Construiesc arme, tancuri, avioane, elicoptere pentru luptă. Păi da, mă scuzați, fraților. Ia priviți cum se face o armă. My God, am uitat ceva, asta. Păi da. Emoțiile. Când știu că sunt filmat, am emoții. Păi da. Mă scuzați, prăduitorilor. Sifoanelor ce sunteți. Păi da. Și punem eticheta, emblema. Da, emblema de la NASA. Mă scuzați, NASA. Pentru NASA lucrez, fraților. Nu lucrez la coada vacilor sau să sifonez la gardă. Ce fac? Ce fac infractorii? Nu. La muncă. Păi da. Nu este bine să sifonăm. Pentru că sifoanele nu trăiesc mult. Păi da. La muncă, nu la cioc, la gardă. Păi da. Mă piși pe toate sifoanele și pe garda română, care este incorectă. Justiția română este incorectă. Păi da, fuck you, justiție. Fuck you.